Mass media rusă continuă să publice dovada neconcludentă potrivit căreia comandantul flotei Mării Negre, amiralul Victor Sokolov, este încă în viață. Zvezda News a publicat un interviu cu Sokolov pe data de 27 septembrie, dar acest lucru nu dovedește în acest moment că filmarea sau data filmării sunt autentice. Kremlinul și Ministerul Rus al Apărării au tăcut în mod deosebit în această chestiune și nu au confirmat în mod direct că Sokolov este în viață, ceea ce ne duce cu gândul la faptul că ucrainenii ar putea avea dreptate. Pe frontul de sud, scopul principal al forțelor ucrainene este să avanseze în direcția Novoprokopivka și Verbove și, după cum au confirmat recent atât surse ucrainene cât și surse rusești, ucrainenii au intrat în aceste două așezări și au început bătăliile pentru cucerirea localităților. Acest lucru ar deschide drumul către Tokmak, care, dacă ar cădea, ar întrerupe liniile de comunicații și aprovizionare rusești, care este prima condiție pentru ca întreg frontul rusesc de sud să colapseze. Ziua 582 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au avansat marginal lângă Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe data de 27 septembrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 26 septembrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat în apropiere de Orihovo-Vasilivka, la 10 km nord-vest de Bahmut. Imagini suplimentare geolocalizate publicate pe 26 septembrie indică faptul că forțele ruse probabil nu mai controlează o linie de tranșee lungă de aproximativ 1 km la vest de Verbove, care este la 16 km sud-est de Orihiv. Absența forțelor ruse în această linie de tranșee ar putea facilita progresele ucrainene în continuare în această zonă, deoarece această linie de tranșee nu mai reprezintă un obstacol semnificativ pentru forțele ucrainene. Comandantul grupului de forțe Tavrisk ucrainean, generalul de brigadă Oleksandr Tarnavski, a declarat că vor fi vești bune în direcția operațională Zaporojie și a remarcat că forțele ucrainene avansează constant, dar nu a furnizat informații suplimentare. Situația din apropiere de Verbove rămâne neclară, deoarece bloggerii militari ruși proeminenți au devenit considerabil mai puțin înclinați să raporteze în detaliu despre activitatea Rusiei în această linie de front sau să prezinte vești proaste despre eșecurile Rusiei, în timp ce discuții despre problemele rusești importante în acest domeniu au apărut la marginea spațiului informațional rusesc. Oficialul de ocupație al regiunii Zaporojie, Vladimir Rogov, a susținut pe data de 20 septembrie că cel puțin 4 companii ucrainene cu un număr semnificativ de vehicule blindate au luat cu asalt pozițiile rusești de-a lungul liniei Robotâne-Verbove, după ce au efectuat un baraj masiv de artilerie. Un blogger militar rus care îl sprijină cu aviditate pe comandantul forțelor aeriene ruse VDV, generalul colonel Mihail Teplinski, criticând Ministerul Rus al Apărării, i-a răspuns lui Rogov, declarând că forțele ucrainene au trecut deja pe lângă câmpurile minate și fortificațiile antitank dinți de dragon a liniei Robotâne-Verbove și că forțele ucrainene ar fi condus astfel de atacuri mai devreme sau mai târziu. Un alt blogger militar rus a susținut pe data de 26 septembrie că există un bombardament reciproc intens care face periculoasă operarea pe fronturile de la Verbove și Robotâne. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Alt blogger militar, afiliat forțelor VDV, a răspuns la această afirmație, declarând că o sursă personală din regimentul 108 VDV din Rusia, divizia 7 a VDV, a raportat că există bombardamente intense ucrainene în zonă. Bloggerul militar a adăugat că sursa lor a furnizat informații neclare despre regimentul 108 VDV, care se mută la Verbove sau pleacă de la Verbove. Bloggerul militar a mai susținut că comandamentul militar rus de la Moscova a anulat
planurile de redistribuire a diviziei 106 VDV rusești în zona Robotine pentru a ajuta diviziile 7 și 76 VDV care operează în prezent acolo. Institutul pentru Studiul Războiului a observat că acest canal a demonstrat o tendință de a face declarații exagerate și afirmații neplauzibile care îl favorizează pe Teplinski împotriva Ministerului Rus al Apărării, Sergei Shoigu, și a statului major general al armatei, generalul Valeri Gerasimov. Institutul pentru Studiul Războiului a observat anterior, de asemenea, elemente ale diviziei 106 VDV din zona Bahmut. Spațiul informațional rusesc a ezitat în mare măsură recent să discute despre operațiunile forțelor rusești în vestul oblastului Zaporozhye, deoarece comunitatea rusă a bloggerilor militari și-a redus criticile față de conduita rusă a războiului pe acest sector al frontului de la rebeliunea finanțatorului grupării Wagner, Yevgeni Prigozhin, din data de 24 iunie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.